departe așa. Ce a atins, mă? Gas, dai! Stânga! Dai, tare, dai! Cine cheamă? Ia index! Dreapta! Mai dai în spate. Hai că să sapă și aici și e același lucru. N-are ce să sape, care roțile mici. O pare în față! El merge pe bord. Oh, ia dreapta, stânga! Așa ia, bagă! Așa. A pus-o pe diagonal. Lasă-o așa, Claudiu! Seria și mă.